Aia e creasta Zăganu, pe unde vreau eu să urc. Da. Și tare. Ce frumos. Ce frumos arată norii sus acolo, asupra la munte. Da, da. E super. Merge? Normal că merge, că eu am apăsat pe buton. Salut! Sunt Ioan Stoienică și astăzi vreau să fac o excursie pe care să nu o uitați nici voi, dar minte eu. O să urc în masivul Ciucaș, pe traseul marcat Cruce Roșie. Am pornit din stațiunea Cheia și o să urc pe creasta Zăganu și nu cred că o să ajung și până la vârful Ciucaș, pentru că altceva am în plan astăzi, și anume surpriza lunii iunie în masivul Ciucaș. Dacă nu știți despre ce e vorba, chiar o să fie o surpriză pentru voi. Așa că hai să vedem ce ne așteaptă mai sus. Stop. Pauză. Nu plecați încă. Știu că abia așteptați să vă luați rucsacul în spate și bocanci în picioare, dar dacă sunteți pe picior de plecare, verificați ca nu cumva să uitați acasă o lanternă, ceva de mâncare, ceva de băut, apă adică, așa, o haină de ploaie, mai ales vara, acum ploile pot să apară și din senin, folia de supraviețuire, nu strică să fie la noi, pentru că nu se știe pe unde ne prinde noaptea, mai ales dacă este tură de o zi. Eu vreau să rămân cu cortul pe creastă, am aici și cortulețul și sacul de dormit și izoprenul. Așa. Ce ar mai trebui să aveți la voi? Harta, o să vă arăt mai târziu, harta masivului în care mergeți, harta Ciucașului în cazul ăsta. Și, bineînțeles, multă dorință de a fi în natură, hotărâre de a urca pe traseu, de a ajunge sus, de a vă bucura de peisaje. Pentru că dacă mergeți numai cu atitudine de genul mai e mult, am obosit, nu mai pot, e greu, n-am cu cine, nu am timp, nu o să ajungeți, nu vine muntele la voi, trebuie să mergeți voi de. Asta fac eu acum. Și vă duc și pe voi. Pentru că în viață e bine să stai drept ca bradul, fruntea sus, dacă poți.
Iată, prima porțiune deja s-a încheiat, cam jumătate de oră de la șosea până în prima culme, unde se face stânga. Până aici a fost ușor, dar acum o să deschid și bețele pentru că o să urmeze și un urcuș mai accentuat. Niște arbori super înalți aici în pădure, pe culmea asta. Fantastici. Îți găsesc și peste ani și ani aici. Intersecția pe care o așteptam, unde banda albastră pleacă spre Valea Stânei și cea roșie continuă spre creasta Zăganu. Sub această movilă de rădăcini este un culcuș de spirituși sau ceva. De spirituși drăguți, nu urs fioroso. Pe unde sunt mulți spirituși? Ce scrie aici? Atenție, cățeluși drăgălași. Am ajuns la marginea pădurii, unde este și stâna. Mai sus, un pic în poiană, este o stână care probabil e deja activă. Întâlnirile cu câinii de la stână nu sunt prea plăcute de obicei, dar cu bețele în mâini, poate cu ajutorul ciobanilor, să trec cu bine de acest obstacol. Oricum o să mă opresc un pic în poiană, să mănânc ceva, pe urmă să caut izvorul, să aprovizionez cu apă și apoi la deal. Iată primele culmi. Pe aici e continuarea traseului spre stâncile acelea. M-am oprit să mănânc din câteva motive. 1, pentru că mi-e foame, că nu am prea mâncat dimineață. Și 2, pentru că vreau să scap de lucrurile mai grele din bagaj. Astea delicioase și bune. Stai, e același lucru. Și românești. Mi-am zis că mie îmi place să iau produse românești. Oare de ce? Normal, e mai bine să mâncați mai consistent dimineață, înainte să plecați pe traseu, ca până ajungeți la intrarea pe traseu, deja mâncarea să înceapă să se transforme în energie. Acum, dacă mănânci când ești pe traseu, mai mult ceri corpului energie ca să digere mâncarea, dar fiecare cu organismul lui. Știu ce vă întrebați. Ce o să fac cu această cutie goală, când va fi goală? Probabil, ca orice om normal, o voi arunca prin iarbă, nu? Așa se face pe munte. De fapt, cutia asta, ca și sticlele goale, ambalaje și tot ce am la mine, o să ajungă în cheia, la primul coș de gunoi, mâine, deci le voi căra cu mine pe tot traseul, până cobor mâine în cheia. De ce credeți că fac asta? Sigur, am puteri supranaturale ca să pot să fac asta, dar nu. A apărut turma la orizont. Vine spre mine. Vine probabil să duce spre izvor. Am văzut și un câine, uite-l, negru. Dar cred că m-au văzut și n-au zis nimic. Pentru că ei au intrat peste mine. Asta este o metodă la care mai apelez eu uneori.
când stai pe loc și ei intră peste tine, e ca și când au intrat ei pe teritoriul tău. Uite și am. Bună ziua! Am scăpat ușor de data asta. Uite că au apărut 3, 4 negri, 5. Sănătate! Mamă, ce negri sunt toți! Hei, sunteți cuminți? Da, cuminți. Cuminți? Bravo, stai jos. Salut! Mamă, ce mari sunt ăștia, aoleu! Aoleu, stai să nu bage nasul aici! Fugi! Ieși! Eu eram în pauza de masă. Strângeți că ăștia mai bagă nasul de... Păi da. Singur? Fugi mă de aici, mă! Ieși! N-ai Băi, ce răi sunteți toți! Dar n-am mai fost... Mai se întâmplă pe munte să mă înconjoare așa, dar lătrând, fiind fioroși, nu așa cum minți. Și mai sus mai e vreo turmă? Nu. Na, să vii pe munte să te vezi înconjurat de atâția câini. Te dai aici afară, Dumnezeu, ieși! Dar ăștia mai sunt obișnuiți cu turiștii, că pe aici mai vin turiști totuși. Da, da, mai. Adică prin alți munți e și mai periculos. Uite, mașini de cosit iarba automate. Uite de unde vine brânzica noastră. Norochior să vină ciobanii cu turma să treacă pe lângă mine. Am scăpat de 10, câți dulăi erau, nici nu i-am numărat. Și așa cuminți cum erau și tot aș fi păstrat distanță. În partea dreaptă se vede cabana de la Muntele Roșu. Pe continuarea traseului prin poienile din față și apoi spre creastă. De la stână traseul se continuă în spate prin acele poieni, dar înainte să începem urcușul trebuie să coborâm undeva aici în pădure, să găsim izvorul și să aprovizionăm cu apă. Marginea pădurii de unde am coborât, indicator câini răi și o coborâre un pic abruptă. Facem provizii că pe creasta Munților Ciucaș nu este apă, nu sunt izvoare, dar de aici traseul merge până spre vârful Gropșoarele, cel mai înalt din creasta Zăganu. Fac cam 2 ore, ar trebui să faci până acolo și de acolo se poate coborî spre Muntele Roșu, spre cabană, unde găsiți apă, sau se poate continua pe creastă și apoi stânga spre cabana și vârful Ciucaș, dar acela e un traseu mai lung. O să-l vedem oricum, când o să ies în creastă o să vă arăt. Am făcut o greșeală. Am vrut să ies de la izvor pe o scurtătură și am nimerit în urzici. Vezi? De-aia nu e bine să te abați de la traseele marcate. Degeaba faci pote, că tot nu scapi. Și sunt și în pantaloni sportivi. Am pățit odată așa. În munții Trascăului am traversat un câmp din ăsta de urzici și eram mai mulți. Toți ne-am urzicat, nu doar primii. Și în seara respectivă niciunul n-a putut să doarmă, pentru că și-au făcut efectul cu întârziere. Deja simt romatismul
cât de bine se simte, este sănătate curată. Victorie aproape. Și trebuie să iau și aparatul. Dacă știam, nu mai filmam scena asta. Mai intru. Miroase a mușețel aici, e plin de mușețel. În jur. N-am mai luat primusul la mine, așa că n-are rost să-mi culeg pentru ceai, pentru azi, o să culeg pentru acasă. Ultimul urcuș până într-o primă culme, un prim punct de belvedere. Haideți să avem împreună surpriză în legătură cu ce se vede dincolo de această culme. Lei! Ce priveliști! Pe în capăt se vede masivul Siriu, în dreapta culmi din munții Tătaru. În spate culmi din munții Grohotișului și stațiunea Cheia. În depărtare Bucegii. Continuarea traseului Cruce Roșie spre Creastă, pe unde voi merge, este pe aici. În spate munții Penteleu, Siriu cu vârful Măluia și vârful Bocârnea, niște nume ușor de reținut. Creasta munților Tătaru. Se vede și Poiana din Valea Stânii, unde mergea traseul cu bandă albastră. Înapoi spre Cheia, 2 ore, 2 ore jumate. Iar în partea asta, unde voi merge și eu, spre Cabana Ciucaș, prin culmea Zăganu, Copșoarele, 3 ore scrie aici. Eu aș zice că se fac mai mult până la Cabana Ciucaș. Am ieșit în sfârșit în culme. Acum puteți să vedeți ce înseamnă Ciucașul. Un pic din ce înseamnă, cum arată. În spate de tot se vede chiar vârful Ciucaș. Iar încoace stâncile astea sunt stâncile care coboară din Creasta Gropșoarele, Zăganul Gropșoarele, unde o să merg și eu.
Flori de zadă. Dacă tot facem o pauză, dacă faceți o pauză la soare, nu strică să vă descălțați, să scoateți astea din bocanci, tălpicii, să se usuce un pic. Tălpile o să vă mulțumească mai târziu, pentru că în felul ăsta întârziați apariția bătăturilor, ceea ce va contribui la confortul în mers. Valea Stânei 2 ore, Cheia 2 ore, Vârful Gropșoarele o oră jumate. Am ajuns la zona cu turnul de aramă, sper că așa se cheamă, stânca asta din centru. Și în spate e vârful unde vreau să ajung, primul din ele. Asta închid să se lipească bocancii de stânci. Turnul de aramă, dar de piatră. Iată de ce v-am adus în Ciucaș. Bujor de munte, iuhu, rododendron.
Rhododendron. Am florit, pentru asta am venit în Ciucaș, pentru asta am lăsat Ciucașul în luna iunie. Am trecut de turnul de aramă, ăla cu moțulic. Și au apărut bujorii de munte pe marginea potecii, rhododendron, florile astea roz. Dar mai încolo, după vârful Gropșoarele, trebuie să fie și mai mult. Pe acolo e zona cu cablu. E o zonă un pic mai expusă și e pus un cablu ajutător. O să trec și eu imediat pe acolo. Pe culmea Zăganu e o singură zonă unde e un cablu ajutător. Cu grijă se trece foarte ușor, așa cum o să vă arăt acum. O mică râpă aici. Dacă nu vă aruncați în ea, nu se întâmplă nimic. Iată cablu. Trebuie să aveți grijă la cablu, că uneori mai are, dacă e de ăsta de sârmă, mai are țepi pe el. Important să aveți grijă și pe ce colțuri puneți piciorul. Nu puneți pe pietre prea înclinate așa, mai ales când pietrele sunt ude, e mai periculos, dar acum se lipește. Sunt blocaci. Că pe imagini pare mai periculos decât este. Dar arată super. Gata și pot ține cu lanțul. Spectaculos, nu? Ca în Ciucaș. Continuarea traseului. Urmează o nouă porțiune de urcat. Zona prin care tocmai am trecut. Și culmile munților Tătaru. E binevenită și o porțiune din asta printre brăduți, cu un pic de umbră. Asta e cam ultimul urcuș până la vârful cel mai înalt. De fapt, nu mai țin minte, mai e un vârf mai încolo, mai e un vârf. Dar oricum, ăsta e urcușul principal și pe urmă, panorame! E frică să vă murdăriți pe lung. Murdărirea e bună. Pentru că iarna nu-i ca vara. Munții Tătaru, încolo masivul Siriu, încoace culmea stâncoasă, tot din Ciucaș, și încoace, pamam, Panteroz! Domnișoară Cristina, ăsta e rhododendron sau nu?
Eu nu m-am îmbrăcat corespunzător, dar... Vârful Gropșoarele, 1883 de metri. Am ajuns pe vârful Gropșoarele, cel mai înalt vârf din masivul... Ce tot spun? De pe culmea Zăganu, nu din Ciucaș, că vârful Ciucaș e mai înalt. 1880 și ceva de metri. Hai să facem un tur cu repezitorul și pe urmă vă arăt cu zoom ce se vede. Direcția de unde am venit, iată poteca, stâncile pe sub care am trecut, stațiunea Cheia în Vale, munții Grohotișului, în depărtare munții Baiului și chiar Bucegii, culmea Bratocea din Ciucaș, în prim plan Muntele Roșu, care încă e verde, vârful Ciucaș, se vede și el, mai încoace e un alt vârf de peste 1800 de metri, am mișcat trepiedul, poteca pe care se continuă pe creastă și depărtările spre est. Încep prezentarea cu creasta Bratocea din masivul Ciucaș, o altă variantă de acces la vârful Ciucaș, pe care îl zărim acolo, se vede chiar și cabana de sub vârf. Hai să băgăm un pic de zoom. Vârful Ciucaș, 1954 de metri. Mai spre dreapta ajungem la un alt vârf, unde se văd niște foste stații seismice sau ceva de genul ăsta, dincolo de care e zona Lară Scruce. În spate se văd dealuri din Carpații Întorsurii, cred, sau dealurile Întorsurii, nu știu exact cum se cheamă. Hai să vedem că acum vine partea interesantă și de fapt mai avem. Hai să dau cu repezitorul, pac, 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 munți, dealuri, nu prea văd. În depărtare se văd niște culmi bleu, acum, foarte departe, care sunt munții Vrancei. Hai să vedem dacă se văd mai bine așa. Munții Vrancei, după care ar fi... Dar le-am pierdut. Ar fi Penteleu încoace. Oare se vede? Eu nu văd nimic pe monitorul ăsta. Penteleu e un vârf ascuțit. Stop. Acolo se vede vârful Penteleu ca o piramidă. Dinte ascuțit. Super și cu priveliști super. Și cu ce de acolo nu este nimic. Mai aproape, ăla din spate de tot bleu e vârful Piciorul Caprei, de bine de Penteleu. În prim plan, masivul Siriu, în partea stângă e vârful Siriu, ăla golaș, cu iarbă, iar în dreapta vârful cel mai înalt din masiv, vârful Mălâia, dincolo de care se află lacul Vulturilor, pe care evident nu-l vedem. Mai încoace culmi tot din munții Buzăului. Mai jos de creasta munților Siriu se vede o altă creastă golașă și lungă, creasta munților Tătaru, pe care se află și zona numită Tabla Buții, cu renumitul cimitir al eroilor, pe care îl zărim acolo. Ia să-i dăm zoom. De la cimitirul eroilor, creasta munților Tătaru se continuă până spre Măneciu. În depărtare se vede vârful lui Crai, cel mai înalt din munții Tătaru. De fapt nu e cel mai înalt, e primul cel mai înalt, cum vii dinspre Măneciu. Mai spre dreapta, stânci, un vârf golaș cu priveliș super, ăla e Clăbucetul Măneciului, 1400 și ceva. Mai spre dreapta, culmi din munții Grohotișului, unde am filmat ediția numărul 5, sper că vă o țineți minte, cu vulpea. Mai spre dreapta,
de grohotiști în spatele lor, de fapt, munții Baiului, unde am filmat o altă ediție, de fapt două, că și în munții Neamțului am filmat una, și Bucegii în spate de tot, pe care o să-i vedem mai bine dimineața. Luna iunie e specială. Și nu doar în Ciucaș. Sunt și în Bucegi, și în Făgăraș, și în Retezat crește rododendron. Ați reținut cum se cheamă? Rododendron. Sau bujor de munte. Sau îi se mai spune și zmârdar. Hai că una din denumiri sigur o rețineți. Căluți, lăsați singuri pe munte, cât de drăguț. Și cred că vin spre mine acum. Haide, hai! N-a la tată, n-a la tată. Uite, niște foste ceva care au fost în sfârșit transformate, mă rog, au fost vopsite și pot fi folosite ca refugiu. E harta munților aici. Harta Ciucașului. Ce eco. Și mai încolo mai e un tub din ăsta. Indicatorul de pe vârful Gropșoarele, o turmă de cai. Cea roșie continuă spre șaua Chirușca și cabana Ciucaș, o oră și jumătate până acolo. Aici apare un traseu nou cu triunghi roșu care coboară pe Muntele Roșu, spre cabana Muntele Roșu, iar înapoi spre Cheia 3 ore și jumătate. Și mai e ceva pe partea asta, Valea Stânei, prin Valea Pârâului Alb, 3 ore și jumătate pe triunghiul galben. În zona la Răscruce. Be free! Am nimerit momentul optim să vin în Ciucaș. Nu încercați așa ceva dacă nu aveți experiența necesară și stăpânirea de sine și dacă aveți rău de înălțime. Mic și compact am avut în spate în excursia asta, sub 10 kg, pentru o excursie de 2 zile cu dormit la cort. E foarte important să știi să devii cât mai eficient atunci când îți faci rucsacul, pentru că multă lume cară tot frigiderul, îl scot din priză și îl îndeasă în rucsac și se întorc cu mâncarea acasă, eventual stricată. Multă lume cară prea multe haine, prea multe accesorii inutile. Așa că hai să vă arăt un pic cum am făcut să am rucsacul de sub 10 kg. În el am avut izoprenul care e ușurel. Bețele de trekking le-am folosit, le-am pus acum la final, le-am pus pe rucsac, deci nu se pun. Bețele și trepietul. Mă înțeapă crengile astea. Așa. Cel mai greu lucru, în principiu, este mâncarea.
Dacă iei prea multă mâncare, te întorci cu ea acasă și o cari degeaba în spate. Eu am avut, când am plecat de jos din Cheia, am avut cam 2 kg de mâncare, din care vreo 400 de grame erau conserva, pe care am mâncat-o destul de repede, și 400 de grame sticla aceea de Sana. Bună. Așa că am rămas cu un pic peste 1 kg, incluzând dulciuri, ceva biscuiți, cașcaval, pâine și ce am mai avut eu pe acolo. Așa. Haine. Am avut la mine un tricou, care după ce se usucă poate fi refolosit, mâine o să merg tot cu el, și un tricou de dormit, care la nevoie poate fi folosit și pentru mers pe traseu. Un pantalon de polar de dormit, un polar de dormit și un tricou de schimb în caz de nevoie și o setă de schimb. Plus windstopper-ul ăsta de vânt și o pelerină de ploaie. Atât. Deci hainele ar trebui să aibă în jur de 1 kg, maxim 1 kg și jumătate. Cort. Bine, cortul meu e de o persoană, are 1 kg, dar și dacă mergeți cu un cort de 2 persoane, care are, să zic, 2 kg jumate, se împarte la 2 oameni. Dacă 2 oameni dorm în el, 2 oameni îl cară, deci un pic peste 1 kg de persoană. Sacul de dormit pus într-un sac de gunoi, ca să nu se ude în caz de ploaie. Sacul de dormit de vară are și el sub 1 kg, 950 de grame, rezistă la plus 5 grade, deci la noapte nu o să am probleme. Deci se adună 1 kg, 2 kg, mâncarea 1 kg, hai să zic 1 kg jumate, 3 kg jumate, hainele încă 1 kg jumate, 5 kg, apa, să zic că aveți 2 litri, 7 kg, eu am avut mai puțin, 7 kg. Accesorii, ca accesorii, ce am avut? Am avut doar harta, folia de supraviețuire, un briceag și crema de soare, ochelarii, ceva de pus pe cap, cam atât. Nu am luat mare lucru pentru că tura e destul de ușoară, localitatea este aproape, nu e vorba de cine știe ce sălbăticie. Și un alt avantaj pe care eu l-am avut e că rucsacul meu e foarte ușor, are sub 1 kg și asta și datorită faptului că e de 38 de litri. Cu cât rucsacul e mai mic, cu atât e mai bine, pentru că o să fiți forțați să luați mai puține lucruri la voi. Dacă vă luați un rucsac de 70 de litri, o să fiți tentați să-l umpleți cu toate lucrurile inutile și atunci greutatea crește foarte mult. La ture de 2 zile, un rucsac de 40 de litri ar trebui să fie suficient. Mai ales că puteți să agățați cortul pe exterior, izoprenul la fel. Norvegia Bergans. Asta e făcut special să fie super ușor. Când e gol, are sub 1 kg, ceea ce e minunat. Da. Deci, aveți grijă cum faceți bagajul și fiți atenți, la fiecare 50 de grame chiar contează. Degeaba ziceți că iau și asta că e ușor, iau și asta că e ușor, ușor plus ușor plus ușor, așa se face rucsacul greu. Cum credeți că e să mergi cu rucsac 2 zile, să mergi cu rucsac sub 10 kg? E minunat să poți să ai bagaj așa ușor. Oricum, nu merge el singur, tot tu trebuie să-l cari. Se montează cortul, vedeți episodul 8 al emisiunii pe care îl găsiți și pe YouTube. Vă uitați acolo pe poteci spre inima ta, trebuie să căutați. Cortul meu de o persoană, ideal pentru astfel de ieșiri rapide, cu bagaj ușor, cu vreme bună. Aici s-ar putea să fie un pic vânt la noapte, dar asta este unul din avantajele acestui cort. E foarte rezistent la vânt, așa că nu-mi fac griji. Doar să nu înceapă vreo furtună. Nu uitați să verificați prognoza meteo când plecați de acasă. E foarte important. Că muntele nu pleacă nicăieri, dar norii se tot mișcă. Din masivul Ciucaș, o surpriză roz care colorează pantele de sus până jos. E foarte ușor să ratezi momentul potrivit, nu tot timpul înfloresc în aceeași perioadă. Bine, ca punct de reper e luna iunie, dar uneori înfloresc și spre sfârșitul lui iunie, alteori și spre începutul lui iunie, depinde și cum a fost iarna.
Oricum, mă bucur că am reușit să vă arăt și vouă cât de frumos poate fi muntele în luna iunie și cât de frumos este Ciucașul în general. Pentru că dacă ați ratat momentul ăsta, nu înseamnă că în Ciucaș nu mai aveți ce vedea. Eu sunt Ioan Stoienică și mă bucur că ați fost alături de mine pe poteci roz spre inima ta. Și dacă și pe voi v-a cucerit rododendronul, dacă v-a plăcut ce ați văzut, intrați pe www.ioanstoienică.com sau pe pagina de Facebook a emisiunii Pe poteci spre inima ta și spuneți-mi și mie în câteva cuvinte ce v-a plăcut, cum vi se pare emisiunea. Îmi este foarte util să știu părerea voastră.